Salutare! Am citit povești despre iubirea unei mame pentru puii ei, despre familie și modurile în care se poate forma o familie, despre recunoștință, iar acum vom citi o poveste despre o altă valoare importantă și anume rugăciunea. Următoarea carte din colecția noastră este Dumnezeu ne-a dăruit rugăciunea. Tot cu lupușor. Întreabă lupușor așezându-se lângă mama lui. Ce faci aici, mamă? Petrec ceva timp cu Dumnezeu, în rugăciune, lupușor. Nu-ți văd buzele mișcându-se. Mama zâmbi. Ei bine, Dumnezeu este un ascultător uimitor, spuse ea. El ne poate auzi rugăciunile chiar și atunci când ele sunt doar gânduri. Ce uimit este lupușor! Cum poate Dumnezeu să ne audă gândurile, întreabă lupușor. Păi Dumnezeu este Cel care ne-a creat. El ne-a făcut trupul și mintea. El cunoaște fiecare parte a noastră. Așa că noi îi putem vorbi în liniște sau în șoaptă. Sau strigând? Țipă lupușor. Sau strigând, spuse mama cu un chicot. Sau cântând? Nu contează cum ne rugăm. Dumnezeu ne aude. Oare El ne poate auzi atunci când suntem cu capul în jos? Da, ne aude. El ne aude și când suntem ridicați și când stăm într-o parte, chiar și atunci când facem roata. Ciudat, spune lupușor. Dar tu ce îi spui? Deseori îi spun lui Dumnezeu cât de mult îl iubesc și îl apreciez. Eu cum aș putea face asta? Uite o modalitate prin care ei putea spune: Doamne, îți mulțumesc pentru că ești Dumnezeul meu, pentru că îți pasă de mine, deși sunt micuț, așa cum îți pasă de mulți alții în lumea asta mare și frumoasă. Îți mulțumesc pentru că mă iubești și pentru că binecuvântezi viața mea. Amin. Acesta este singurul motiv pentru care Dumnezeu ne-a dăruit rugăciunea, să-i spunem cât de mult îl iubim. Este un motiv bun, dar nu și singurul. Trebuie de asemenea să îi spunem și lucrurile pe care le-am făcut greșit și lucrurile pe care ar fi trebuit să le facem, dar nu le-am făcut. Noi numim asta mărturisire. Dumnezeu se supără pe noi atunci când o dăm în bară. Indiferent ce facem noi, Dumnezeu ne iubește și vrea ca noi să facem ce este cel mai bine și anume să ascultăm de El. Dar atunci când noi nu facem acest lucru, avem nevoie să îi spunem lui Dumnezeu că ne pare rău și știm că suntem iertați pentru că Iisus a murit pentru noi. Mă va ierta El oare pentru toate alegerile mele greșite? În mod sigur, dacă îl rogi să facă acest lucru. Mama făcu o pauză. Lupușor a devenit tăcut chiar și pentru că am furat un pește din coșul lui Edgar? Mama făcu o pauză. Da, dar trebuie să-i spui lui Edgar ce ai făcut și să-l rogi întâi pe el să te ierte. O, frate, dar Ed avea atât de mulți pești. Asta nu era decizia ta, lupușor. Ai fi putut să-l rogi să îți dea unul, nu-i așa? Probabil, mormăi acesta. Trebuie să facem ce ține de noi, lupușor. Trebuie să îndreptăm lucrurile cu cei cărora le-am greșit. Chiar dacă Iisus îndreaptă lucrurile pentru noi în ceruri, El ne cere să încercăm și noi asta aici pe pământ. Dar asta este greu. Da, așa este, dar poate că data viitoare ne vom aminti cât de greu a fost și vom face alegeri mai bune. Cum îi spunem lui Dumnezeu că îmi pare rău? Cum îi spun lui Dumnezeu că îmi pare rău? Ai putea spune: Doamne, am greșit. Ajută-mă să corectez lucrul acesta și să fac mai bine pe viitor. Te rog, iartă-mă pentru păcatele mele. Amin. Și apoi, ce face Dumnezeu? El ne iartă. Este la fel ca scânteile acestea care se ridică din foc în noapte și dispar.
Pentru el lucrurile sunt încheiate și rezolvate. Dumnezeu Dumnezeu nu-și mai aduce aminte dimineața următoare sau săptămâna viitoare? Nu, El ne curăță, ne lasă să o luăm de la capăt fără pată. Asta este grozav din partea lui Dumnezeu. Da, așa este, reprezintă unul dintre multele motive pentru care ne bucurăm că Dumnezeu ne-a dăruit rugăciunea. Foarte frumos. Pentru ce vrei să-i mulțumești astăzi lui Dumnezeu, lupușor? El rânji. Păi, pentru pește proaspăt la prânz și pentru prieteni care probabil te vor ierta, spuse mama dându-i un ghiont. Ce-ar fi să-i mulțumești chiar acum printr-o rugăciune reală? În timp ce mergem cu ochii deschiși și toate cele? Cu ochii deschiși și toate cele. Păi bine, spuse el. Mulțumesc, Doamne, pentru prietenii care sper că mă vor ierta, pentru că m-am cățărat în copaci, pentru drumețiile pe munte cu mama și pentru statul în jurul focului. Și îți mulțumesc, tată, că putem veni la tine cu orice lucru. Adăugă mama, lucruri bune și lucruri rele și că tu ne ierți indiferent de ce facem. Amin. Dacă putem veni la Tatăl nostru cu orice lucru, chiar și cu lucrurile rele. Îți mulțumesc pentru tata care ne așteaptă seara acasă, spuse lupușor sărind în brațele tatălui său. Și pentru căsuța noastră primitoare, zise mama. Ne rugăm? Întreabă tata zâmbind. Da, cu ochii deschiși și toate cele, spuse lupușor. Ei bine, atunci, spuse tata, îți mulțumesc, Doamne, pentru că mi-ai adus familia în siguranță acasă și îți mulțumesc pentru că în sfârșit putem lua cina. Amin. Tata, tu te rogi în fiecare zi? Întreabă lupușor, așa cum face și mama? În fiecare zi, de-a lungul întregii zile, spuse tata. Dumnezeu ne-a dăruit rugăciunea ca să putem vorbi cu El oricând dorim și faptul că vorbesc cu El mă face să mă simt mai aproape de El. Tu pentru ce te rogi? Păi, deseori mă rog pentru ce am nevoie sau pentru ce aveți nevoie tu sau mama sau pentru nevoile pe care poate le au prietenii noștri sau haita noastră. Îmi doresc o figurină de acțiune superleu. Crezi că Dumnezeu o să-mi dea asta? Lupușor, ce-i cer eu lui Dumnezeu nu sunt lucruri. Astăzi i-am cerut lui Dumnezeu să-i vindece piciorul elanului Moli. M-am rugat ca familia gâscă să-și poată construi un nou cuib după furtuna cea mare care a fost și ca Dumnezeu să vă aducă pe tine și pe mama ta în siguranță acasă la mine. Ce ți-ar plăcea să vorbești cu Dumnezeu despre ziua de azi, lupușor, spuse mama. Gândește-te la alții la fel cum te gândești la tine. Este rândul tău. Bine, spuse el. Dragă Doamne, te rog să mă ajut să fiu curajos atunci când o să vorbesc cu Edgar mâine și ajută-l să vadă că mie chiar îmi pare rău. Vindecă, te rog, coada rănită a opusumului Peter și ajută-mă să prind propriul meu pește mâine. Amin. Mama, spuse lupușor câteva zile mai târziu, cred că avem o problemă. Am cam spus tuturor că tu m-ai învățat cum să mă rog. Acum toți prietenii mei vor să învețe și ei. Mama râse. Asta nu este o problemă. Este simplu. Vorbește cu Dumnezeu despre ceea ce gândești sau simți. Ce simt? Vrei să spui că atunci când îmi este teamă? Întreabă bufnița cea mică. Cum să vorbesc cu el despre asta? Ei bine, spuse mama, ai putea spune cam așa. Doamne, eu sunt micuță, iar Tu ești mare și puternic. Îndepărtează frica mea și umple-mă cu putere și curajul Tău. Ajută-mă să știu că Tu și îngerii Tăi sunteți peste tot în jurul meu. Amin.
Și aici avem un bilețel. Micuțule cititor, este rândul tău. Rogă un adult să te ajute să completezi. Și avem aici un bilețel. Mântuitorule, mi este teamă de, și aici ar trebui să completeze copilul. Ajută-mă să știu că tu ești întotdeauna cu mine. Amin. Încă n-am completat, dar am exersat rugăciunea despre ceea ce ne este teamă. Uneori nu știu cum să îi spun lui Dumnezeu că eu cred că El este grozav, spuse micuțul Sconks. Rămân pur și simplu fără cuvinte. Și mie mi se întâmplă asta uneori, zise mama. Ai putea spune ceva de felul acesta. Doamne, ești cel mai tare și te iubesc. Nu este nimeni altul ca tine. Întreaga lume este creația ta uimitoare. Tu m-ai creat și sunt atât de bucuros că ești Dumnezeul meu. Amin. La fel un bilețel pe care îl poate completa copilul sau putem exersa. Micuțule cititor, este rândul tău, Dumnezeule creator, cred că este grozav faptul că tu... Și aici îi lăsăm pe copii să se gândească pentru ce consideră ei că este grozav creatorul. Te iubesc pentru cine ești tu. Amin. Dar atunci când sunt îngrijorată, întreabă găsculița, uneori mă gândesc și iar mă gândesc la tot felul de lucruri întreaga zi. Și eu, spuse mama, dar dacă ne concentrăm pe cât de super puternic și tare este Dumnezeu, atunci devine greu să ne tot îngrijorăm. Ai putea spune cam așa: Tată, tu ții întreaga lume în mâinile tale, inclusiv pe micuța de mine. Tu cunoști ceea ce este în mintea și în inima mea, așa că știi ce mă îngrijorează. Ajută-mă să-mi las mintea să se odihnească și ajută-mă să mă concentrez mai mult pe ceea ce este bun în lume decât pe ceea ce este rău. Amin. Aici iarăși un exercițiu pentru micuțul cititor. Și îi lăsăm pe copii. Doamne, mă îngrijorez cu privire la... Ajută-mă să mă încred că tu vei fi cu mine indiferent de ce se întâmplă. Amin. Uneori iau decizii greșite, spuse Vidrișor, și mi-este prea rușine să-i spun lui Dumnezeu despre asta. Înțeleg acest lucru, spuse mama. Ai putea să-i spui cam așa: Doamne, îmi pare rău, te rog să mă ierți pentru toate ocaziile în care i-am dezamăgit pe alții, pentru că nu am spus adevărul, pentru că nu m-am purtat întotdeauna frumos, pentru că am devenit țâfnoasă, pentru că nu am ajutat sau nu am ascultat. Te rog să mă ajuți să iau decizii mai bune. Amin. Și aici exercițiu pentru micuțul cititor. Doamne Iisuse, îmi pare rău pentru că... Completați voi sau copilașii. Mie nu îmi plac visele înspăimântătoare, spuse ursuleț. Uneori nu mai reușesc să adorm înapoi după ce am avut un coșmar. Oare Dumnezeu poate rezolva și asta? Nici mie nu-mi plac visele urâte, spuse mama, dar Dumnezeu inspiră imaginația noastră, iar asta alimentează visele pe care le avem. Ai putea să te rogi cam așa: Doamne, Tu ai creat răsăriturile și apusurile de soare. Tu ești cu mine pe parcursul zilei și ești cu mine și când dorm. Ajută-mă să mă gândesc la toate lucrurile bune din viața mea, nu la cele înspăimântătoare. Protejează imaginația mea și umple-mi inima cu vise bune noaptea aceasta. Amin. Și exercițiu pentru micuțul cititor. Doamne, ajută-mă să-i visez pe cei pe care îi iubesc și să am mintea plină de lucruri vesele noaptea aceasta. Cum ar fi... Cu ce ați vrea să aveți visele pline, dragi cititori? Oh, wow, strigă micuțul Elan. Tu ai o rugăciune pentru orice lucru? Mama a început să râdă. Ei bine, nu chiar pentru orice lucru, dar eu obișnuiesc să vorbesc cu Dumnezeu așa de mai mult timp. Cu cât petreci mai mult timp cu Dumnezeu și vorbești cu El, cu atât devine mai ușoară rugăciunea. Asta este adevărat, spuse lupușor. Tu ești destul de în vârstă.
S-a întâmplat vreodată să nu știi ce să te rogi? Întreabă ursuleț. Mama s-a gândit pentru un moment. Din când în când, ca de exemplu atunci când am fost atât de surprinsă încât nici nu puteam să gândesc. Nu aveam niciun cuvânt, doar multe emoții. Sau atunci când eram atât de tristă încât abia puteam să respir. Dar chiar și în momente ca acestea, Dumnezeu citește inimile noastre. El știe chiar înaintea noastră ce simțim și ce gândim. A ajutat? Întreabă ursuleț. Să știi că el poate să citească inima ta? Da, Dumnezeu este cel mai mare mângâietor al vieții mele. El poate să fie alinare și pentru tine. Uite pe mama lui cum le povestește prietenilor lui Lupușor despre rugăciune. Ce frumos! Dar dacă vreau să fiu cel mai bun elev din toată clasa, întreabă Lupușor. Da, zise Vidrișor, sau să fii cel mai bun din echipă. Spuse mama, lui Dumnezeu nu îi pasă așa de mult de ceea ce facem, cât îi pasă de ceea ce se întâmplă în inimile noastre. Ai putea să te rogi așa. Doamne, Tu m-ai creat în imaginea Ta, ajută-mă să fiu amabil, să iubesc și să-i ajut pe ceilalți, să fiu recunoscător, să zâmbesc mai mult decât să mă încrunt, să vorbesc folosind cuvinte blânde și să fac lucrurile cât mai bine, dar nu neapărat să fiu eu cel mai bun. Amin. Exercițiul pentru micul cititor. Doamne, eu sunt copilul Tău creat să semăn cu Tine. Ajută-mă să acționez mai mult ca Tine prin... Să-i lăsăm pe cei mici să completeze ce gândesc ei. Dacă Dumnezeu cunoaște toate lucrurile, întreabă Lupușor, chiar și pe cele care sunt în mintea și în inima noastră, de ce trebuie să mai spunem ceva? Ei bine, eu cunosc multe lucruri despre tine, iar tu cunoști multe lucruri despre mine, spuse mama. Cum ar fi dacă nu ne-am mai spune niciun cuvânt unul altuia? Cum te-ai simți? Da, destul de singur, recunosc el. Adevărat, Dumnezeu vrea o relație cu noi, așa că vrea să afle despre noi. Uneori devin atât de furioasă atunci când viața nu mi se pare corectă, spuse Gâsculiță. Este greu atunci când simți asta, zise mama, dar Dumnezeu ne poate ajuta și în privința geloziei. Ai putea să te rogi cam așa. Doamne, uneori devin geloasă pe alții. Mă înfurie atunci când eu trebuie să fac anumite lucruri pe care alții nu le fac. Sau când alții primesc lucruri pe care mi le doresc eu. Ajută-mă! Micuțule cititor, este rândul tău. Doamne, cred că lucrul acesta nu a fost corect. Și completează micuțul cititor. Ajută-mă să știu că Tu faci toate lucrurile la timpul potrivit și că nu eu trebuie să fac asta. Amin. În momentul de față mă bucur de toți acești prieteni, spuse micuțul Sconx, dar uneori mă simt singur atunci când copiii par să nu mă placă sau atunci când se joacă cu alții. Cum ne rugăm pentru asta? Prietenii sunt importanți, spuse mama. M-aș ruga așa. Doamne, îmi doresc să-mi fac prieteni, dar devin rușinos. Ajută-mă să merg înspre alții și să-i rog să ne jucăm împreună. Ajută-mă să nu mă îngrijorez cu privire la cei care nu vor sau nu pot să se joace cu mine. Știu că Tu mă vei ajuta să găsesc alți prieteni care vor putea să se joace. Învață-mă să îi tratez pe toți cei pe care îi întâlnesc cu bunătate și cu dragoste. Amin. Micuțule cititor, este rândul tău. Tată, atunci când sunt singur, ajută-mă să îmi amintesc că Tu ești mereu cu mine și că Tu vrei ca eu să... Completați voi, micuților. Amin. Bunica mea este bolnavă, spuse micuțul Elan. Dumnezeu o va ajuta să se simtă mai bine dacă mă rog? Asta este greu de zis, spuse mama, dar Dumnezeu vrea ca noi să ne rugăm pentru vindecare. Ai putea să-i spui cam așa. Dumnezeule vindecător, o iubesc pe bunica mea și ea este bolnavă. Să-i
dă-i odihnă și ajută-o să se simtă mai bine. Uneori îmi este teamă că ceva rău i s-ar putea întâmpla. Învață-mă că pot să mă încred în tine și că ar trebui să continui să mă rog, pentru că tu întotdeauna îi vindești pe cei dragi ție, fie aici pe pământ, fie în cer. Amin. Micuțule cititor, este rândul tău. Dumnezeule vindecător, te rog, ajută-i pe, completați voi, care sunt bolnavi dă-le mângâiere și purtare de grijă și adu vindecare peste ei. Amin. Dacă vrem să fim mai mult ca Isus, dacă vrem să fim mai mult ca Isus, întreabă ursuleț, cum ne rugăm pentru acest lucru? Ei bine, zise mama, aceasta este o rugăciune foarte importantă pentru că lui nu îi face nimic mai mare plăcere decât atunci când noi devenim asemănători cu el. M-aș ruga probabil cam așa: Doamne, învață-mă să fiu mai mult ca fiul tău, bun și iubitor, iertător și plin de încurajare cu alții, recunoscător pentru toate lucrurile și mai presus de toate conectat cu tine. Amin. Micuțule cititor, este rândul tău. Doamne Iisuse, ajută-mă să fiu mai mult ca tine, mai ales în felul în care tu... Amin. Să-i lăsăm pe cei mici să completeze. Sunt bucuros că Dumnezeu ne-a dăruit rugăciunea, mama, spuse lupușor. Și eu, lupușor. Mi-au plăcut toate rugăciunile despre care am vorbit până acum. Continuă să vorbești cu el, scumpule, tot timpul. De aceea ne-a dăruit Dumnezeu rugăciunea, ca să putem vorbi cu el în orice moment al zilei sau al nopții. Mai târziu, în timp ce lupușor se afla confortabil în patul său, i-a mulțumit lui Dumnezeu pentru viața lui, pentru familia și prietenii pe care îi are. I-a cerut lui Dumnezeu să-l ierte și să-l ajute să facă alegeri mai bune. Apoi a inspirat adânc și a simțit cum dragostea și pacea lui Dumnezeu îl înconjoară. Îți mulțumesc, Doamne, că ne-ai dăruit rugăciunea, șopti el. Și în timp ce adormea, se întrebă pentru ce anume s-ar putea ruga mâine. Acum este momentul de culcare, vom face și noi rugăciunea și vă așteptăm pe data viitoare pentru o nouă poveste frumoasă pe care o vom alege din marea noastră bibliotecă. Pe curând!